Eu sunt Madrid și bine ați venit la un nou video. După cum vedeți și în titlu, o să facem iluzii optice, da. O să trecem la film. Voi aveți idee de cât timp țin pozele astea? E bine, de când a expirat action-ul. Mă rog, deci asta este o imagine care se zice că se mișcă, vedeți și voi. Da. La această imagine trebuie să vă depărtați de calculator. Și o să vedeți pe Michael Jackson. Dacă vă apropiați, vedeți pur și simplu niște bile. Să și voi. Da? Se mișcă oarecum bila, da. Poate vă întrebați de ce sunt plictisit, fiindcă m-am plictisit de lei aceștia. Da, v-ați prins, nu? Da. Am 610. Yo! Deci aceste poze sunt downloadate de pe Google, așa că nu mă editați că văd că l-am luat de pe Google. Așa, deci la aceasta avem nu trebuie să vă uitați la un punct fix. Dacă vă uitați la un punct fix, imaginea nu se miște. Dacă pur și simplu vă umblați așa cu privirea, o să vedeți că ea se mișcă. La aceasta se mișcă chestiile astea, când de fapt nu se mișcă. Deci când vă uitați atent la un singur punct, nu se mișcă. Atunci când vă dați așa cu privirea și v-am spus și în anterior, e ceva de genul ăsta. Și ăsta. Ok, deci cam atât a fost și cu acest episod. Magia asta a făcut-o tot atunci când s-a stricat aici, nu? Și frate, am fost total dezamăgit. Da, stai puțin. Ok. Op. Op. Perfect. Deci cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like. Da, da un like și nu știu cum se... ba da, nu știu cum se le șterg. Fiți atenți. Nu uitați să dați un like și noi să ne vedem data viitoare.